Dragos, bine am găsit un episod din Minecraft. Am să fim creativi și o să facem o piscină, grădină, niște ceva din cobblestone, nu știu, vedem. Ne trebuie snow. Noi mai snow să facem acest lucru. Bune, cât vrem noi. Bine, zoomăm așa. Stau un pic să nu astea. Ce mai nimic. Bine, crezi că se blochează ce-are. Online. Nu știu ce are. Deci nu vă să vă din seama acest lucru. Să nu vă placă videoul. Dar nu știu ce se întâmplă cu acest lucru. Nu știu. Ce să nu? Așa fac. Nu vă faceți seama acest lucru. Nu v-am repetat. Nu vreau să considerați acest lucru când nu este nicio problemă. Dar asta este în ce să fac. Avem 3 minute făcute. E aici, am ștare.